Salutare, salutare oameni buni și bine ați venit la încă un video aici la Cu și despre mașini. Un video un pic atipic făcut stând în picioare în sufrageria mea pentru că avem un început de an destul de greu. Nu știu cum e în cazul vostru, dar în cazul meu lucrurile par să ia viteză un pic mai lent decât mă așteptam. Sincer să fiu, nu știu câți dintre voi știu chestia asta despre mine, dar probabil că eu am devenit un pic de workaholic și sunt obișnuit să muncesc tot timpul și perioada asta de sărbători m-a făcut să mă simt un pic ciudat, mai ales din prisma faptului că nu am mai filmat o mașină nouă de ceva timp și mi se pare că parcă îmi ia un pic prea mult timp să îmi revin și să urc din nou la puterea optimă de funcționare, să spunem, la nivel optim de funcționare. Și din moment ce suntem la începutul anului 2025 și 2024 s-a terminat, cu bune, cu rele, asta e, s-a dus să-i fie țărâna ușoară, m-am gândit astăzi să vorbim despre ce am învățat în 2024, despre mașinile pe care le-am testat și ce îmi propun pentru 2025. Dar ideea principală a acestui clip este să vorbim despre mașinile care mi-au plăcut în mod special în 2024. Să facem așa un top al mașinilor testate anul trecut. Și de la început trebuie să exprim chestia asta cât mai clar, cât mai evident și cât mai respicat. Am încercat să o spun și în clipul trecut în care vă spuneam despre experiența mea. Repet, experiența mea fără mașină personală în București și repet din nou. Ceea ce o să vedeți în clipul ăsta este doar părerea mea despre mașinile pe care le-am testat în 2024. Este părerea mea extrem de subiectivă asupra mașinilor pe care le-am experimentat și acest, să spunem, top, deși nu este chiar un top, acest ranking pe care o să-l fac va fi exclusiv și foarte subiectiv, doar părerea mea. Da? Deci nu interpretați ceea ce o să auziți aici cu valoare de adevăr absolut, pentru că eu nu dețin adevărul absolut. Tot ce vă spun aici sunt impresiile mele, e adevărat, trecute prin filtrul unei experiențe de peste 10 ani de jurnalism în acest domeniu, dar chiar și așa, cum vă spun în foarte multe clipuri aici pe canal, chiar dacă mie poate să-mi placă foarte mult o mașină și o găsesc excelentă pentru mine și modul în care experimentez eu mașinile și modul în care le văd eu, asta nu înseamnă că este alegerea corectă și pentru voi sau nu înseamnă că este neapărat cea mai bună dintr-un segment sau altul. Așadar, ce veți vedea în acest clip sunt doar păreri subiective ale unui jurnalist cât de cât bătrân în businessul ăsta, niște păreri legate mai mult sau mai puțin obiectiv de calitățile sau defectele acestora. Și cu această introducere făcută zic să procedem. Înainte să fac acest clip, m-am gândit foarte mult la ce mașini am testat în 2024 și a fost un an foarte plin. Au fost foarte multe premiere, multe mașini noi și cred că piața s-a schimbat destul de mult. Începem să vedem niște schimbări profunde în industria auto, niște schimbări care ar trebui să ne dea foarte mult de gândit. Se tot vorbește de mult timp și s-a vorbit mult în ultimii ani despre chestia asta, despre avansul mașinilor chinezești și intrarea lor pe piața europeană, dar și pe alte piețe. Este un proces care a început de ceva timp, eu v-am spus despre el și cred că nu o să se oprească prea curând. Anul 2024 pentru mine personal a adus în prim plan foarte multe branduri chinezești, prim contact cu multe dintre ele. De AMG deja știam de un an înainte. AMG, chiar dacă în momentul de față este deținut de un brand chinezesc de SAIC, este până la urmă la bază a fost un brand britanic. Deci nu este chiar așa cum sunt alte branduri despre care o să vorbim, nu este în mod necesar un brand 100% chinezesc. Pentru că chiar și dacă e să vorbim de brandurile chinezești, da, există două abordări aici pe piață. Există abordarea în care un brand chinezesc achiziționează un brand de altă factură, de altă origine și apoi îl tehnologizează sau investesc capital în el și îl duc la un alt nivel sau profită pur și simplu de brand și duc lucrurile în altă direcție. Și apoi există brandurile de sine stătătoare chinezești, Yangwang, BID și multe alte, BAIC, SAIC,
multe companii care nu au niciun fel de istoric nu au niciun fel de renume, pedigree în spate, ci pur și simplu sunt fondate destul de recent și încep să facă produse. Acum, știu că foarte multă lume are foarte multe preconcepții cu privire la aceste mașini. Preconcepții care, până la un punct, ca orice alt mit sau preconcepție, sunt alimentate de niște experiențe trecute. Și, într-adevăr, brandurile chinezești, de sine stătătoare, au avut o reputație foarte proastă, mai ales în Europa. Asta pentru că le era absolut imposibil să rivalizeze cu branduri vechi, cu branduri cu foarte multă tradiție. În spate, branduri ca BMW, Volkswagen, mașini, companii care fac mașini și făceau mașini de zeci, poate în unele cazuri sute de ani. E imposibil să recuperezi un astfel de decalaj, mai ales dacă vorbim de tehnologia de sub capotă. Ei bine, în ultimii ani, brandurile chinezești devin mult mai competitive pentru că avantajele producătorilor legacy încep să fie anulate. Și încep să fie anulate pentru că se trece masiv pe mașini electrice. V-am spus în foarte multe clipuri, cel mai mult am vorbit despre asta în clipul despre Porsche Boxster și faptul că Porsche renunță la rețeta clasică Boxster, care i-a dat și numele cu motorul Boxster și poziționarea lui, și îl trece pe electric. Iar asta înseamnă că renunță la un avantaj competitiv foarte puternic. Asta se întâmplă cu toți producătorii mainstream în momentul de față, pentru că avantajul lor tehnologic stătea în modul în care reușeau să implementeze motorizările termice sub capotă. Pentru că acolo era avantajul lor decisiv. Când vorbim de mașini electrice, lucrurile sunt mult mai simple. Modul în care sunt făcute e mult mai simplu. Nu mai ai atât de multe limitări pe partea de tratare de emisii, de încins elemente sub caroserie și așa mai departe. Deci terenul de joc este mult mai nivelat. Și atunci producătorii de orice factură, pot să fie chinezi, sud-africani, brazilieni, whatever, pot să intre pe piață mult mai ușor cu produse mult mai bune. De asta vedem un avans foarte puternic al brandurilor chinezești. Ei bine, în momentul de față se pare că în Europa încep să ajungă, dar nu doar cu mașini electrice, pentru că știți foarte bine, s-au implementat niște taxe suplimentare pentru mașini electrice chinezești. De-aia vedeți în ultima perioadă destul de multe mașini electrice chinezești lansate pe piața europeană, dar și cu motorizări termice, un fel de struțo, plug-in hibrido, ceva. Pentru că astfel se evită acele suprataxări. Problema este că dacă producătorii chinezești ar fi vrut să le vândă doar ca termice, n-ar fi avut nicio șansă în Europa, pentru că în continuare pe parte termică nu sunt la fel de avansați ca rivalii lor eterni din alte țări, Japonia, Europa și așa mai departe. Dar în multe cazuri o să vedeți soluții de genul mașină electrică căreia îi se pune un fel de range extender, nu mai e mașină pur electrică și atunci se pot evita taxele. Și o să mai vedem astfel de produse aduse pe piață pentru a se evita acea suprataxare de care se vorbea. Oricum, chinezii investesc în soluții de fabricare în Europa și așa mai departe, deci vom vedea din ce în ce mai multe branduri chinezești și în Europa și în România. În România, momentan, sunt destul de puține pentru că suntem o piață mică, dar numărul lor crește. Și de aici pornisem, am vrut să încep cu brandurile chinezești pentru că e un subiect foarte aprins printre pasionați. Există mulți oameni care zic nu vreau niciodată chinezească și sunt alți oameni care zic bă, știi ceva, vreau să încerc. Dintre brandurile pe care le-am testat eu chinezești anul acesta, putem lista așa. Primul a fost MG, bineînțeles, apoi bine, și Volvo poți să-l consideri brand chinezesc dacă vrei să fii absurd, dar nu este. Apoi a fost Geely, care a ajuns în România. Apoi am luat contact cu Lynk & Co. Nu am testat încă, dar am vorbit cu oamenii, am văzut mașinile în persoană, le-am pipăit. Au potențial. Și Leapmotor. Leapmotor a fost spre sfârșitul anului, cea mai nouă adiție și mi-a provocat cea mai mare surpriză. Deci premiul pentru cea mai mare surpriză chinezească anului 2024 merge către Leapmotor C10. O mașină care mi-a depășit toate așteptările. Și mi le-a depășit și din cauza că este un producător foarte tânăr, chiar și din perspectiva asta a brandurilor chinezești, are maxim 10 ani vechi, adică anul ăsta face 10 ani, iar C10 este primul lor produs de calitate foarte bună și chiar m-a dat pe spate. Mașină super confortabilă, super spațioasă și super eficientă. Cred că eficiența e cea care m-a impresionat cel mai mult. Asta în condițiile în care prin oraș, când am testat eu mașina, în luna decembrie, în luna cadourilor, și știți foarte bine dacă locuiți în București că e haos total în trafic, pe frig, fără să menajez sub nicio formă, am avut consumuri între 15 și 17 kWh.
pentru un SUV de segment D, mi se pare excelent. Excelent. Gândiți-vă că am avut Renault 5 la test, care mi-a consumat undeva la 25 în București, 23-25. O mașină mult mai mică, dimensiuni mult mai mici, baterie mai mică și așa mai departe. Deci Leapmotor s-a dovedit a fi surpriza chinezească a anului din punctul meu de vedere, locul 1 momentan în ceea ce am testat. Urmează în 2025 să luăm contact cu mai multe modele să vedem ce ne spun pe partea asta. Acum, trecând la lăsând diferențierea asta pe chinezești, europene, japoneze la o parte. Haideți să trecem la o încadrare așa pe segmente. Da? Să vorbim despre mașinile pe care le-am testat în fiecare segment și am făcut o listă aici, o să mă inspir din ea ca să putem să vorbim mai ușor. În categoria Super Mini am avut 3 mașini pe care le-am testat anul acesta. Leapmotor T03, Dacia Spring și Microlino. Vă mai aduceți aminte de Microlino? A făcut destul de multe vizualizări când am publicat clipul cu mașina aia. Nu e neapărat o mașină, cât e mai mult un quadriciclu. Aici nu avem un câștigător clar, fiecare mașină are plusuri și minusuri. Sunt soluții ok pentru oraș, din punctul meu de vedere. Da, Microlino e mai mult un fashion statement decât o mașină practică în oraș, dar Spring și T03 pot fi soluții foarte bune pentru mobilitatea ta strict de oraș, pentru a-ți rezolva problemele fără niciun fel de dificultăți în oraș, la consumuri mici, spațiu mic ocupat în trafic și așa mai departe, ușor de parcat cu tot ce îți trebuie. Deci, din punctul meu de vedere, pe locul 1 în categoria microcars, aici aș pune Leapmotor T03, pentru că la 20.000 de euro, din care scazi rabla, ai 95 de cai, o baterie cu 50% mai mare decât Spring, încărcare mai rapidă, cam tot ce îți trebuie pentru oraș, spațiu mai mult la interior, destul de multă tehnologie. Sigur, are și niște părți mai puțin bune, lipsa unui Android Auto, partea de infotainment, dar per total ca pachet, dacă ai nevoie de ceva cu care să-ți faci treaba prin oraș, din această categorie, din mașinile pe care le-am testat eu, cred că este cea mai ok alegere în acest moment. Așteptăm niște corecții de preț și la Spring sau niște îmbunătățiri pe parte tehnică de specificații și atunci duelul între cele două se poate încinge un pic mai mult. Uitându-mă în continuare pe lista mașinilor testate, nu pot să nu observ că anul acesta a fost anul în care am avut cele mai multe mașini în segmentul B, respectiv C. Dacă ne uităm pe graficele de vânzări la nivel mondial, aici s-a dus cea mai mare bătălie și de altfel vă și spun în foarte multe clipuri aici pe canal că dacă nu oferi produse în segmentul B sau în segmentul C, mai ales dacă vorbim de crossovere, ai putea foarte bine să-ți faci bagajele și să te duci acasă. Și în lista segmentului B și C, cred că am cel puțin 20 de mașini, dacă includem și hatch, și sedan, și crossover în acest segment. Foarte multe modele, ca să listez câteva, da? Dacia Duster, Ford Puma, Peugeot 2008, Hyundai Bayon, MG ZT, Citroen C3, Opel Frontera, Mazda CX-30, Renault Captur, MG3, Renault 5. Apoi trecem la segmentul C. Am avut Peugeot 3008, Renault Symbioz, MG HS, Renault Arcana, Toyota Prius, Kia Ceed, Mini Countryman, etc., etc., Toyota CHR, Cupra, Tavascan, Formentor, Terramar, Golf 8, Ford Kuga, extrem de multe mașini în acest segment. Și alegerea unei câștigătoare a fost foarte, foarte greu de făcut. Dar, la sfârșitul zilei, cred că în România, și nu numai, prețul joacă un rol foarte important. Și atunci când m-am uitat la ce mașină aș alege eu în aceste segmente ca și overall winner, m-am uitat la raportul performanță preț-opțiuni. Aici, în segmentul C, avem câțiva jucători extrem de puternici. În segmentul C, unul dintre cele mai plăcute modele pe care le-am testat anul ăsta și ca raport performanță-calitate-preț a fost Ford Kuga. Ford Kuga beneficiază în continuare de niște discounturi foarte generoase din partea celor de la Ford și poți să ți-l cumperi într-o versiune destul de bine echipată cu motor termic sau cu motor hibrid sub 30.000 de euro. Repet, într-o versiune foarte bine echipată. Iar asta, cel puțin dacă vorbim de un model hibrid, cum este full hybrid de pe Kuga, nu neapărat plug-in hybrid, care nu e neapărat recomandarea mea numărul 1, pentru că
Dacă vrei să ții un plug-in hybrid, trebuie să ai un anumit stil de viață, v-am spus, trebuie să-l încarci zilnic și așa mai departe. Dar dacă obții un deal bun de la Ford cu ajutorul acestor discounturi pe care le oferă cei de la Ford, Ford Kuga, mai ales în versiune hibridă, este o alegere extrem de bună în acest segment. Mai ales că anul acesta a primit un facelift, a adus câteva tehnologii noi, performanță mai bună pe partea de multimedia și pe partea de consum, pe ținută de drum. Ați văzut clipul de altfel aici la mine pe canal. Deci e o mașină extrem de atrăgătoare în acest segment. E câștigătoarea? N-aș putea spune că e neapărat câștigătoarea, pentru că există foarte multe opțiuni aici și pur și simplu mi-a fost imposibil să aleg un câștigător în segmentul C al crossover-lor de acest gen. Dar Kuga cu siguranță este o opțiune foarte, foarte bună la pachet cu alte mașini. Iar aici bătălia este foarte strânsă cu MG-HS, pentru că și MG-HS mi-a plăcut extrem de mult, mai ales în versiune plug-in hybrid. Iar aici o să-mi schimb un pic opțiunea față de Kuga, pentru că, spre deosebire de Kuga, pe care mi-aș lua o hibridă normal, MG-HS-ul l-aș lua în versiune plug-in hybrid, dar deja vorbim de un preț destul de mare. Se apropie de 40.000 de euro. De ce aș face asta? Pentru că a avut o performanță pe baterie, o autonomie atât de impresionantă încât este foarte greu să-l dai la o parte. Mașini cu performanțe similare costă în general cu cel puțin 50% mai mult. Iar pe MG-HS, că vorbim de plug-in hybrid, că vorbim de mașina normală, cu motorizarea normală, interiorul mi s-a părut excelent făcut, spațiul excelent, ținuta de drum excelentă, calitatea materialelor excelente. Deci, dacă nu ai un fel de prejudecată față de mașinile de origini chinezești, cred că MG-HS ar putea fi o variantă foarte bună în acest segment, mai ales dacă te gândești la un plug-in hybrid. Să obții 100 de km autonomie cu mașină plug-in hybrid care costă 40.000 de euro, mi se pare wow. Am mai reușit cu Mercedes-Benz GLC plug-in hybrid, dar acela era un model de 92.000 de euro. E o diferență totuși. Astea ar fi cele două SUV-uri de segment compact care mi-au rămas în cap și la sfârșitul zilei, când am început să fac acest top, să spunem, al mașinilor testate în 2024, m-am gândit că cel mai bun mod de a-mi da seama ce mașină m-a impresionat cu adevărat este să mă gândesc la cele care mi-au rămas pur și simplu în cap și n-a trebuit să mă gândesc foarte mult la ele. Pentru că oricât de bună ar fi o mașină, dacă după ce ai testat-o, ai mers cu ea și a trecut o lună, două și ai uitat complet de ea, e cu adevărat specială pentru tine? Nu știu, spuneți-mi voi în comentarii. În segmentul B, iarăși a fost o dispută foarte, foarte strânsă. Dacia Duster este preferatul foarte multora dintre voi, nu numai aici în România, ci și în Europa. A reușit de altfel în 2024 să crească de pe un loc 10 al vânzărilor până pe locul 7 și asta în ciuda faptului că 2024 a fost practic primul an întreg de vânzare în care a fost disponibil Dusterul nou. S-a făcut practic schimbul de generații și e normal ca pe final de generație vânzările să scadă un pic, lumea așteaptă modelul nou și apoi acestea să crească din nou. Deci Dusterul rămâne o opțiune foarte bună în continuare pe partea de preț și de tehnologii oferite, pentru că nu trebuie să ne uităm doar la preț la Duster sau la modelele Dacia în general. Și am observat asta în comentarii la voi și e o idee foarte bună. De exemplu, acum, foarte recent, am testat Citroen C3, una dintre cele mai bune mașini din segment din punctul meu de vedere. Și vă spuneam că este rival pentru Sandero. Iar mulți dintre voi mi-ați spus, corect, dar Sandero are GPL, nu uita de chestia asta. O chestie esențială pentru Dacia pe foarte multe piețe despre care puțină lume vorbește. Oferirea GPL-ului pe Duster sau pe Dacia în general este o opțiune foarte bună pentru client. Pentru că, să fim realiști, clientul de Dacia caută esențialul, care caută minimul, strictul necesar și caută costuri de exploatare cât mai mici. Iar în momentul în care, chiar dacă, nu știu, Duster o consumă 11 în oraș, dacă îți consumă 11 gaz, costurile tale se reduc la aproximativ jumătate. Iar asta poate fi decisiv pentru foarte mulți producători. Deci, Dusterul a fost un candidat foarte puternic în acest segment, din care o să mai menționez Captur, Peugeot 2008, Volvo EX30, Ford Puma, Hyundai Bayon, mașini testate în 2024,
MG ZS, Citroen C3, Opel Frontera, Mazda CX-30, iarăși o mașină care mi-a rămas foarte adânc întipărită în minte, MG3 și Renault 5. Dintre toate, probabil că eu aș lua acasă Renault 5. Este mașina care mi-a rămas cel mai mult în suflet. Mi-a plăcut atât de mult încât chiar mi-ar plăcea să mi-o cumpăr și mi se pare că este accesibilă pentru o mașină electrică la 25.000 de euro. Chiar vom primi și versiuni ceva mai accesibile, cu rabla a ajuns sub 20.000 de euro. E adevărat, mașina pe care am testat-o eu nu era versiune de bază, era de top, 35.000 de euro, dar poți să ți-o cumperi mult mai accesibil. Dintre toate, extrem de subiectiv, Renault 5 câștigă în cartea mea. De altfel, Renault 5 a fost încoronată zilele acestea și drept mașina anului 2025, cel puțin în Europa. Deci, absolut subiectiv, Renault 5 câștigă acest segment. Dar eu încerc să fiu cât mai obiectiv cu voi aici pe acest canal. Și vă spun așa, că am avut 3 finaliști în minte în acest segment. Dacia Duster, MG ZS și Peugeot 2008. Peugeot 2008 este cel mai în vârstă dintre cele 3 modele de aici, dar mi se pare că în momentul de față are niște oferte foarte, foarte bune. Ca finisaje interioare este cel mai bun dintre cele 3, spațiul interior este mai mult decât decent, este mai mare decât la Duster, iar dacă vrei o mașină care nu are neapărat nevoie de off-road și să fim serioși, Duster-ul câștigă pe partea de off-road, dar foarte puțină lume folosește mașinile în sensul ăsta. Peugeot 2008 s-ar putea să fie cea mai bună variantă pentru tine. Nu câștigă anul acesta pentru că eu am o problemă cu iCockpit. E o chestie extrem de subiectivă. Nu pot să încap sub acel mic volan. Dar sunt absolut convins că sunt mulți dintre voi cărora le place acest setup și ar putea să meargă pe 2008. Acum, bătălia rămâne între Duster și ZS. De data aceasta cred că va câștiga Duster-ul. Și va câștiga Duster-ul, deși ZS-ul este o hibridă cu aproape 200 de cai, cu foarte multă tehnologie la bord, va câștiga Duster-ul tocmai din cauza a ceea ce vă spuneam mai devreme, respectiv faptul că are o tehnologie simplă la bord și este oferit cu GPL. Și asta pentru foarte multă lume poate fi decisiv. Pe de altă parte, dacă pentru tine cutia automată și o mașină hibridă este esențială în 2024, ZS-ul este opțiunea mai bună. Cam astea ar fi vârfurile din segmentul B. Hai să trecem la segmentul D. Ei bine, în segmentul D iarăși am avut destul de multe mașini anul acesta și mașini destul de interesante. Mi-am luat rămas bun de la Alfa Romeo anul acesta. Și cu toții ne-am cam luat rămas bun de la platforma Giorgio, pentru că anul acesta probabil am semnat deja, anul 2024, care a trecut deja, am semnat ultimele teste cu Giulia și cu Stelvio. Le-am testat pe amândouă, back-to-back, absolut superbe, din punctul meu de vedere, unele dintre cele mai bune mașini pentru pasionații de condus pe care încă mai poți să ți le cumperi. Iar dacă vreți să vă luați o mașină care cu adevărat să fie despre condus, da? Cu toate minusurile care vin în spate, pentru că nici acestea nu sunt ideale, cred că ar trebui să faceți un efort, dacă vă permiteți, și să vă luați cât mai puteți o Alfa Romeo Giulia sau un Stelvio anul acesta, cât încă mai sunt în producție. Pentru că în curând acestea vor ieși din producție, vor fi înlocuite de versiuni electrice și nici nu știm cum vor arăta, ce specificații vor avea și așa mai departe. Eu sper să se ridice la înălțimea așteptărilor fanilor brandului, dar vom trăi și vom vedea. În acest segment am mai avut GLC Coupe, BMW X2, BMW iX2, Hyundai Ioniq 6, cu care am fost până în Portugalia, Renault Rafale, o mașină absolut superbă, Skoda Kodiaq, Leapmotor C10, X3-ul nou M50, BMW M440i, BMW M4 Cabrio, Alfa Romeo Giulia și Stelvio. Cam astea au fost mașinile din segmentul de anul acesta. Și din punctul meu de vedere, câștigătorul este Alfa Romeo Giulia. Pur și simplu nu pot să dau premiul altor mașini din acest segment. Repet, cu toată stima pentru ce au făcut toți ceilalți în acest segment. Lupta a fost foarte strânsă la vârf cu Renault Rafale. O mașină care mi-a plăcut
extrem de mult și probabil ați văzut asta și în clipul de pe YouTube. Rafale este un SUV care arată absolut impecabil. Din punct de vedere al materialului la interior este impecabil, cel puțin în versiunea de top pe care am avut-o eu. Se conduce foarte bine, are toată tehnologia de care ai putea avea nevoie la bord, vine cu motorizări hibride, cam tot ce trebuie în 2024. Problema pe care o are Rafale și despre care v-am spus este că din punctul meu de vedere trebuia să aibă un propulsor cu 4 cilindri sub capot. Nu spun că mașina este submotorizată. Nu este. 200 de cai în versiunea de bază sunt absolut de ajuns. Nu spun că ar consuma mult. Nu spun că nu se descurcă sub nicio formă. V-am explicat și în clipul cu mașina. Pur și simplu problema este că în momentul în care ai o mașină full hybrid care merge atât de mult timp electric, cu motorul termic oprit, practic, ai pur și simplu dezechilibrul la natural al celor 3 cilindri de sub capotă care strică armonia în momentul în care mașina pornește sau pornește motorul să genereze curent și așa mai departe. Este o chestie atât de evidentă și atât de banală, dar care îți poate strica atât de mult mood-ul din acea mașină. Îmi pare foarte rău că cei de la Renault nu au reușit să implementeze un motor în 4 cilindri sub capota lui Rafale. Poate o vor face în viitor. Când vor face, Rafale-ul, cred eu, și așa Rafale-ul se vinde foarte bine deja, pentru o mașină de segment D de 50.000 de euro, pentru că nu poți să compari vânzările unui Rafale cu un Clio, dar cred că va deveni un adevărat fenomen dacă se va întâmpla chestia asta, sau dacă o vor face pur și simplu electrică. Pentru că arată deja ca o electrică, nu văd niciun fel de problemă. Și da, pentru că sunt un tip foarte subiectiv, Giulia câștigă cu motorul 2.0 280 de cai benzină pe care am testat-o aici pe canal. Mașină care arată excelent, se conduce excelent. Este un ultim mohican pe care ar trebui să-l cumpărăm cât mai putem. Da, sunt subiectiv, asta e câștigătoarea. Hai să trecem la segmentul E. Vreți? Bun. Ce am avut în segmentul E? Păi am avut, bineînțeles, E-clasul nou testat din nou aici pe canal. Am avut noul Seria 5 testat în mai multe configurații și termic și electric. Am avut Mercedes-Benz CLE. CLE-ul nu e neapărat segment E, e undeva segment D spre E. L-am trecut aici, aia iertați-mă. Am avut BMW X5, Mercedes AMG 53, o mașină foarte interesantă, Mercedes GLE AMG 53, Skoda Superb, Mazda CX-80, Porsche Panamera, Volkswagen ID7, Audi Q6, Kia Sorento, Volkswagen Passat. Spuneți-mi care ar câștiga după voi pe lista voastră personală, acum în comentarii. Eu am decis să le împart un pic între electrice și termice și câștigătorul termicelor este Mercedes AMG 53 GLE sau Mercedes GLE AMG 53. Spuneți cum vreți că le-au complicat numele de nu mai știi ce. Câștigătoarea termică. Bine, hibridă. Era hibridă totuși. De ce? V-am explicat și în clipul cu GLE 53. Mi se pare că, luând în calcul raportul performanță-preț și, bineînțeles, comportament rutier, dinamic și așa mai departe, mi se pare o mașină absolut incredibilă. Nu mă așteptam să fiu atât de plăcut surprins de acest model. Mi-a plăcut mult că au lucrat la partea de finisaje interioare, nu mai scârție nimic la interior, mi-a plăcut mult dinamic, mi-a plăcut extrem de mult consumul, mi-a plăcut mult caracterul motorului și la 115.000 de euro mi se pare un best buy în acest segment de departe. X5-ul pe care l-am testat a fost și el foarte ok, 5.0e, dar ceva mai scump, nu neapărat la fel de dinamic, pe un use case mai nișat. Seria 5 personal până acum pentru mine a fost o dezamăgire. Mi se pare că au tăiat mult prea multe lucruri pe care îl făceau în Seria 5 și Seria 5. Până la urmă, ești BMW, nu poți să scoți trapa din opționale, nu poți să scoți soft close-ul din opționale, să scoți suspensia pneumatică pe puntea spate la modelele Touring, care a fost o tradiție de nu știu câți ani, să scoți luneta care se deschide în două. Nu poți să faci chestiile astea. Eu înțeleg că trebuie să tai costuri. Eu înțeleg că BMW are record de vânzări pe 2024, înțeleg că are record de vânzări pe electrice, dar totuși clienții cu siguranță vor penaliza Seria 5 în acest sens. Din punctul ăsta de vedere, E-Class-ul mi se pare în momentul de față o mașină mai bună, mai bine finisată, care merge ceva mai bine. Pe partea de motorizări lucrurile sunt împărțite, nu sunt diferențe foarte mari, sunt mai mult de opțiune personală.
De asta nu a câștigat seria 5 și de asta a câștigat Mercedes anul acesta în topul meu. Iar pe partea de electrică, Volkswagen ID.7 m-a impresionat extrem de mult în acest segment. Pe de altă parte, Audi Q6 a fost o dezamăgire până la un punct, deși este incredibil de confortabilă, mi se pare că au lansat-o un pic nefinisată. Sunt totuși niște probleme, mai ales pe partea de software pe mașină. Dar ID.7 m-a impresionat cu adevărat și dacă e ceva care să-mi dea optimism cu privire la producătorii europeni de mașini, ID.7 este un motiv. Pentru că Volkswagen n-a avut o viață ușoară cu modelele MEB, iar cred că abia în ultimii ani au început să ajungă la nivelul la care ar fi trebuit să fie încă de la început. Iar ID.7 e cu adevărat o mașină specială. Incredibil de confortabilă, incredibil de spațioasă, luxoasă, bine executată la interior. Mai are niște sincope pe partea de ergonomie, cu butoanele sensibile la atingere și alte tâmpenii de genul ăsta, dar putem trece peste ele. Iar ID.7 și pe partea de încărcare și de eficiență m-a surprins foarte mult. Am fost cu el până în Lisabona, deci am destul de multă experiență cu mașina. Da, m-a impresionat foarte mult și a fost una dintre cele mai bune mașini electrice ale anului din punctul meu de vedere. Trecem și la segmentul F, mașinile mari, foarte mari. Aici am avut Q7, Q8 facelift, seria 7 plug-in hybrid, Jeep Grand Cherokee, o mașină foarte atipică în peisajul automobilistic românesc, Kia EV9, iarăși încă una. Aici, sincer, câștigători nu prea există, toate sunt mașini absolut excepționale, pur și simplu ține totul de preferință personală. Personal, din toate pe care le-am listat acum, cel mai mult mi-a plăcut Audi Q8. Mi se pare că facelift-ul a modificat foarte subtil mașina și mi se pare că rămâne o mașină predictibilă, o mașină foarte plăcută la condus, super confortabilă, poate fi și dinamică dacă vrei, fără niciun fel de problemă. Și mai avem, bineînțeles, niște mențiuni speciale, niște mașini pe care ți-e greu să le încadrezi într-un segment sau altul. Mașini precum Honda Civic Type-R, Mazda MX-5, Mustang GT Cabrio, faceți aminte? Ce mașină! Și Porsche Boxster, astea sunt mențiunile speciale ale anului 2024 și trebuie să anunțăm și mașina care mi-a plăcut mie cel mai mult anul trecut. Toate mașinile listate acum la sfârșit sunt absolut speciale, toate mi-au rămas în cap. Type-R-ul este absolut superb. La fel pot să spun și despre MX-5, o mașină revizuită fix atât cât trebuie, cât să o facă absolut superbă. La MX-5 problema este că nu prea încap în ea, asta e. Porsche Boxster, ne-am luat adio de la ea anul acesta în versiune termică, să vedem ce ne aduce viitorul electric și, bineînțeles, Mustangul GT Cabrio. Iar dintre toate aceste mașini pe care le-am testat anul acesta, mașina care câștigă și care mi-a rămas cel mai mult în cap și pe care o încoronez ca Car of the Year 2024 din punctul meu de vedere este, drumroll please, Ford Mustang GT Cabrio. Mi se pare că în ziua de azi Fordul Mustang, mai ales în Europa unde i-a dus doar, sau în România unde i-a dus doar în versiune de 5 litri V8, este un dinozaur atât de special și pe care ar trebui să-l iubim atât de mult, e greu de exprimat în cuvinte. Într-o lume în care toată lumea trece pe electrice, pe hibride, cât mai mult și așa mai departe, să vinzi în continuare un V8 de 5 litri aspirat, nici măcar turbo, mi se pare un exercițiu de curaj absolut genial. Mi se pare că, nu numai că e un exercițiu de curaj, mi se pare că mașina livrează din foarte multe puncte de vedere. Este extrem de plăcut de condus, confortabilă, sportivă când vrei. Transmisia merge cum trebuie, frâna merge cum trebuie, servodirecția e cum trebuie, dar cel mai important, sunetul.
Sunetul este absolut genial și te poate face să uiți de rațiune și să-ți cumperi mașina asta dintr-un impuls buy. Sunetul ăla de V8 absolut răgușit tot timpul. Designul foarte frumos. Tehnologia pe care o are mașina. Pur și simplu mi-a rămas în suflet Ford Mustang GT. Și mai mult decât atât, mi se pare că prețurile sunt absolut corecte pentru această mașină. Ba chiar ar spune că e un chilipir până la un punct, pentru că mașina pe care am avut-o eu la test, destul de bine dotată, era 64.000 de euro. Un preț absolut ok pentru o mașină cu specificațiile pe care le are GT-ul, mai ales comparativ cu ce alte opțiuni ai pe piață. Un M440 este aproape dublu ca preț. Și cu siguranță, oricât de BMW ar fi, nu-ți oferă la fel de multe senzații precum acest Mustang GT. Pur și simplu să poți să spui în 2024, că 2025, că ai un motor de 5 litri aspirat pe mașină, e o ocazie. E o ocazie. Sigur, în România sistemul de taxare e absolut împit și asta va opri foarte multă lume din a-și achiziționa această mașină, dar nu cred că e până la un punct nici insurmontabil impozitul la un motor de 5 litri sau RCA-ul. Dacă poți să dai 65.000 de euro pe o mașină, cred că mai poți să dai 2-3.000 de euro pe an să plătești impozitul pentru ea. Dar mi-ar plăcea într-adevăr să se schimbe sistemul de impozitare din România, care e bazat doar pe capacitatea cilindrică și uită de foarte mulți alți factori. Bun, cam asta a fost topul mașinilor testate de mine aici pe canal în 2024. 2025 sper să fie un an și mai bun. Îmi propun să schimb un pic modul în care fac lucrurile aici pe canal. Vreau să aduc mai multe mașini second hand, mai multe mașini vechi aici pe canal, să vorbim despre întreținerea lor. Vreau să încep o colaborare cu un prieten care are un service și să vorbim de mentenanța mașinilor, să vorbim despre ce probleme au, cu ce vin în service, niște teste cu mașini mai vechi. Poate o să-l aduc și pe el pe aici pe canal să își spună părerea. E un om cu foarte multă experiență în domeniu și foarte pasionat, care face lucruri, cel puțin în București, pe care multe alte serviciuri pur și simplu nu le fac și vă poate ajuta cu foarte multe lucruri. Mi se pare că creierul lui este o sursă foarte bună de informații corecte. Pe lângă asta o să continui să fac recenzii cu mașini mai vechi, să vorbim despre întreținerea lor, pentru că, să fim sinceri, în România piața este dominată de mașini second hand, nu de mașini noi. O să încep să schimb și stilul recenziilor, să vedem, poate sunt un pic mai atractive pentru voi. Vom vedea, vom trăi și vom vedea. Cam atât a fost de la mine despre 2024, să avem un 2025 productiv. Eu am fost Gabriel, voi v-ați uita la cuși despre mașini. Până data viitoare, nu uitați de like, share și subscribe.